Bine v-am găsit la un nou episod de Dragon, dar l-am pus de tare mult, îmi cer scuze. Am fost foarte ocupat, da, școala, ce să-i fac. Și da, hai să trecem la treabă. Da, am kitul, ultimul kit de 5000 și o să-i dăm gata pe toți. Sunt sigur. 10.000 sigur. Vorbă de bântru foarte că mă enervez. Și da, bă, nici aici nu sunt prea în siguranță, dar poate câștig. Și da, am primit. Da, am azulit din greșeală. Ce să-i fac? Dar n-am murit. Și haidem să trecem la treabă. Atât mai sunt mult. Băi, deja începe să fie mai periculos. Și da, deja cineva a pierdut. Încă cineva, la damage. Și da, bă, ar trebui să primească și câte ceva. Hehehe, what? 2-3 deodată. Cam multă bătaie mănâncă băieții. Fuck. What? M-am spălțit. Hei, bă, boss, bă! Ura, da, am lag! Bă, mai lag. Că, Doamne, să mor! Asta este... Doamne, ferește! Bă, nu te apropia de mine, că mănânci multă bătaie. Da, așa, băieți. Opa. Ok, trebuie să arunc. Bă, chiar acolo să iubească. Serios. Da, oh my god. Am rămas 1, 2, 3, 4, 5 player. Și da, pe cine? Vreo 4. Și da. Să vedem cine oare o să câștige. Da. Hai bă, calm. Serios. Ce nu pot nimeri? Și da. Hai mai repede să câștigăm. My god, ce tare m-a speriat. Bă, hai bă, iau și azvăr mineralul în el. Am ce să-i fac. Hehe, cred că este... Bă, hai, mor odată. Hai că mai e puțin. Ce bine stă acolo ascuns. Las că ia zvăr, poate moare primul. Nu merită. Ok. Bă, și... N-ai nimic. Mai... Fuck. Ce tare m-a speriat. Da. Ce să-i fac? Și până ce o să se termine această stadie, hai să vă arăt. Eu intru, mă duc la Dragon. Hai bă. What? Bă, vreau să... Ok, 8 secunde. Da, aici așteptăm câteva secunde. Deci o să meargă serverele care sunt încă libere. Sunt 10 player și ne luăm kitul. Să nu uitați de un like și dacă doriți subscribe, nu o să regretați. Și da, hai că o să câștigăm. De când am 4000 de gemsuri? Chiar nu știu. Și s-a jucat cineva cu contul meu. Cine oare? Ciudat. Și da, hai să jucăm. Da, azi fac 5000 și iară-i. O să rămână fără bani. Așa sunt eu. Da, și hai, poate spargem acum. Măcar primul loc să ajung. Și da, filmez vreo 10-15 minute cât am timp. Și da, azi e vineri. Da, am ajuns acasă. Și bă, ce mă enervează satul acesta subteran. Dacă aș putea să deschid ușa, că aș
putea supraviețui și să deschid ușa și intru într-o casă de aceea, sunt invincibil. Da, bă, eu stau ca bossul aici. Mersi, pământ. Fuck! Hai că este o posibilitate 0 la 0 să mor. Da. Hai că nu mai pun nicio pauză, o să filmez, dacă nu pun pauză, o să filmez vreo 20 de minute. Chiar nu nimic. Da, și hai bă, mai repede. Da, 14 secunde, n-am ce să-i fac. 11, hai 10, hai mai repede. Dacă doriți, pot să joc Running, Super Slaves, Assassin, Tour Wars, cred că a filmat, nu sunt sigur. Și hai, bă, hai, ok. Aici mai sunt încă... A, deja să începe niciun. Da, și să nu uitați de like. Mamă, vacă. Hai bă să stricăm și noi o leacă. Meciul. Rapid, rapid, rapid. Ok, ok, este un bug care mie îmi place. Dispare apa. Bă, da, eu mai am 3 TNT. What? Acum o săptămână avem vreo 500. Cineva, chiar cineva, bă, să aflu cine a făcut asta, o să mănânce multă bătaie. Da, și unde o să mă ascund? Nicăieri. Și o hartă unde nu pot supraviețui. Nicăieri. Da, mă ascund într-o casă, vine dragonul fix peste casă. Bă. Da, și... Hai bă, fac. Ok. Am să-l arunc acolo și o să... Hei. Oh, merci beaucoup. Hehehe. Vedeți? M-a așteptat dragonul prima dată în viață. Bă, nu era nici acolo, dar... Bă... Să-i arunc generalul, să se învețe minte. Fuck. Hehehe. Tot am să vreau. Da. O să... Azi... Nu știu câte episoade să postez. Dar nu uitați de like și naibii. Bă, să fiu în siguranță, nu așa acesta. Da, și oare ajunge acest emerald acolo? Da, și l-am aruncat. Da. Nu a prea ajuns. Și cam greu să ajungă la ei, dragonii. Dar la mine posibilitatea este mare. Și naibii apasați. Că este emeraldul. Arunc acolo. Ca de obicei, la player. Este mai... Da. Mori, bă. Ia. Hehehe. Cine cade în râpă? Tu cazi în râpă. Am câștigat prima dată, boss. Boss. I am boss. Hehe. GG. Am câștigat. Și da... A fost tare mișto cum am câștigat. Și da, hai, mai jucăm vreo 2-3 meciuri. Și să vedem ce mai am. Un bă, să am 3 TNT, 400. Ok. Bă, cine? Bă, dar n-avem 200 de perle. Ha. Oh, zbor. No, I am zbor. No. Bă, eu vreau să nimeresc. E literă. Bă, ok. Nu. Ok. Și... Bă, chiar așa să zicem. Hai, fac. Ok. Nu, ok. Hai, bă, ce-i cu mine? Dacă așa mă joc. Bă, dar știu un truc ca să intru în această casă. Da, dar este imposibil. În ultimele 6 secunde. Și... Fac, n-ai intrat.
Să-l arăt acum dacă o să meargă. Știu că am revenit, da, a trecut 10 minute, revenit că nu mai mult nu vreau să filmeze. Asta-l cumpăr altă dată, să grămădesc banii. Și da, unde ne ascundem și unde e apa? Altă întrebare. What? A venit dragonul aici. Oh, cartofi pe jos! Sunt ale mele! Bă, și... nu mai stau acolo. Fac. Bă, ce mă enervează dragonii. Ăștia. De-aia am pierdut 3 inimi. Fac. Pe... este, bă! Haha! Cine a câștigat? O să primesc emote. Da. Am aruncat în robe. Bă, mi-e frică să-l arunc aici. Că vine dragonul și peste mine. Da. Hai, boss. Așa, băteți-i, bă, băteți-i. Ok. Oh my god! Da, am pierdut și acum... Bă, dar măcar am câștigat primul meci. Sunt mai șmecher. Da, și hai. What? Bă, până ce se începe, 11 secunde. Bă, săraca vacă. Și da, mai sunt 4 secunde, 3 secunde, 2 secunde, o secundă și... Bă, boss! Du-te, bă, de aici. Oh. Fuck. Da. Pentru ce am intrat aici, cine știe. Dacă mai intru în player, o să putem intra să ne jucăm. Ok. Putem juca. Da. Minimum sunt 8 player ca să înceapă meciul. Și... da. Și până ce se începe meciul, o să încerc bug-ul. Ok. Mă arunca destul. Și... fuck. Nu am să primit. Ok. Bă, trebuie să merg direct pe casă. Și... fuck. Lângă, bă. Cum, bă? Nimeream. Era prea șmecher. Oh, zbor cu piec la revedere. Da. S-a dus pe la voi. Da, și mai este încă unul ca mine. Asta este bine. Bine pentru mine. Bine pentru mine. Și da. Hai, boss, să câștigăm. Bă, aici este mortal. Îmi cer scuze, băieți. Eu plec de aici. Hei. Ei. Nu e ce asta. Un țigan. Nu e cinstit, boss. Trebuie... fac. Suntem înconjurați. Și ce stai aici, ca... nu știu cine. Voi, luați-vă mita. Eu plec de aici. Nebunie. Am văzut. Fuck. Da. Încerc să mă ridic de aici. Că dacă nu, o să cad în void. Și... da, sunt ridicat destul de sus. Da, nebunie mare acum. Și trebuie să mă... Așa am revenit, acesta a fost episodul de azi. Mulțumesc pentru vizionare. La revedere!